Rată începând de la 650 de lei pe lună, îți poți achiziționa Passat B7 2013, 2 litri diesel, automat și, ca de fiecare dată, cu echipare de top. Vine cu faruri Big Xenon, spălător faruri, dar și senzor de parcare față-spate. Ai setul acesta de jante fără lovituri, zgârieturi, anvelopele top de vară. Iar pe partea de interior, scaunele fără urmă de uzură. Cutia de viteze automată DSG2, după cum vedeți, climă pe două zone, dar și scaunele încălzite. Navigația cu touchscreen, Rolexul la locul lui în mașină, deci nu mai trebuie să-l porți la mână. Volanul fără urme de uzură, după cum puteți observa, comenzile prezente, dar și padele. Bineînțeles că ai și pilot automat, faruri automate, kilometri 196.000. Ai încă un set de jante cu anvelopele noi de iarnă, încă un set de covorașe, caz că ai nevoie de ele sau nu-ți plac cele pe care le ai în prezent în mașină. Deci, nu mai sta pe gânduri și hai aici în Buftea la Auto ASH să pleci acasă cu acest Passat B7, culoare top, echipare de top, preț bombă. Te așteptăm la parc!